Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu viața cea fără materie deprinzându-te și la divanul păgânesc fiind adusă, ai fost purtătoare de biruință cinstită, Ecaterina, înflorit purtând dumnezeiască strălucire și cu dumnezeiască putere, îmbrăcată fiind porunca tiranului, ai nesocotit-o, iar cuvintele cele deșarte ale ritorilor l-ai spulberat, tumult pătimitoare.